este o sumă foarte, dar acum se numește, când o să fiu mare, petardă, că parașutul sunt deja. Vodosintezis. Mă duc pe afară. Cu prietenii? Nu ai. Cu dușmani. Astăzi vreau să mă pun pe OLX, frate, mă vând, frate, mai mult nu vreau, 30.000 de euro, să fim realiști, sunt foarte de treabă, vreau 30.000 de euro, mă vând, frate, mă pun pe OLX, frate, gata. Sincer să vă spun că știu să fac de toate, frate, știu să fac mâncare, să vă spun ce mâncare, frate, știu să fac o prăjite, cartofi prăjiluți. Băi, ce aș mânca și o gumă, cred că trebuie să chemi cu un alta secretă. Thank you very much. Avea o capră, 3 capri. Așa. Și era 2 mari și unul mijlocelul. Bun. O zi și nu-și deschide ușa, că merge la cumpărături, la mâncare. Unde? La Lidl. Bună ziua, clasă, nu vă mai ridicați, stați jos, stați jos. Hai să facem prezența. Viviana lua muiță. Bun. Bulangiu. Pedro Filiu. Cezar Pizdulice Păpănășelu. Bun. Inocențiu Pușcărioroaiei. Radu Todirău la Căcăuță. Bun. Bogdana Bangură Bancur. Costela Bagiu Singurelu. Arcașu Cupidon. Meisunghei. Ăsta este nou aici. Jesu Cristo Balenciaga. Din Spania vii, nu? Cristina Borșoaie Acrișoru și Badea Vațila Scunseanu. Bun, eu sunt profesorul vostru substitut, Vodă Trebuci. Scoateți o foaie și un pix, dăm test. Ai luat un 3, ai tăi te așteaptă acasă și vor să-ți vadă carnetul de note. Intră pe EduBoom și pregătește-te rapid cu ajutorul lecțiilor video și testelor. 1 plus 1 egal cu 3. Îți îmbunătățești nota proastă în cel mai scurt timp. Tu ești eroul. Nu înțeleg de ce naiba apare soarele pe cer ziua să facă lumină, cât noi de fapt noaptea avem nevoie de el, ca tot ce e întuneric. Sunt mai fan, că Petre Ștefan, primul plan, să fiu number one. Sunt mai fan, că Petre Ștefan, primul plan, să fiu number one. De ce nu aveți permisul de conducere la dumneavoastră? Păi la voi de luna trecută. Să nu vă pună dracu să spuneți că l-ați pierdut, că ați încurcat-o cu mine. Întreabă dacă are un iubit. Te bombardește vreuna? Ce vârstă aveți, dacă îmi permiteți? Păi nu știu așa pe din afară, știu că sunt născută în 32. Aveți 92 de ani, da? 92? Da. Păi cum o să am 92? 92 de ani aveți. Cât am, mamă? 92 de ani. 92? Da. Nu, e prea mult. S-a dus până în bucătărie să facă cafea și ghicește ce cafea nu mai era și ți-a dus. Baby, come into my Hyundai. We fly there to Dubai. I bring you flowers. Zi, Mihai, îți plac săracile? Ce producător, bre, că la lecții de viață e mai bine de mult la cap. Deci nu o să zic că sunt cringe pentru că nu vreau să am probleme cu nimeni. Sunt foarte cringe. Și am dat, 4,77, 5,45, trească melii, luați-mă. Vin, mă mut cu voi, sunt unchiul vostru, sunt unchiul la copii ăștia, să mor. 5 milioane de... Hooray! Hooray! Făte de NPC chiar nu fac chiar așa. Wow! Ia cât am unde fi? Skibidi. Copii, căutați Skibidi, toaleta. No. Spune, n-auzi că-l pun pe Skibidi pe tine, n-auzi, spune acolo toate replicile, citește. Hai, vezi promptul aici, așa, citește. Citește, Mihăiță, că-l pun pe cameramanul pe tine. Hai, mă, la filmare! Treci, Mihăiță, n-auzi, pune acolo și filmează ia că da cameramanul, că dacă strântesc cu o cameră, te zdruncin de țar ochii din cap. Tu dai seama că copiii aia poate n-au chef într-o zi să filmeze. Treci, Mihai, n-auzi, la Skibidi toile, n-auzi, puneți paia pe cap să filmăm Skibidi. Hai, la Skibidi, n-auzi, Mihăiță. Mami, tati, normal să dorane Skibidi. Taci! Hai la Skibidi, n-auzi? Nu ești un Skibidi de acum și vei fi toată viața!
sună ring ring ring. Nu vreau mini schimbi de mamaie, nu vreau schimbi de toilet, mamaie, mamaie. Decapotabil șifonierul. Dacă îl deschizi mai tare, rămâi doar cu mânerul. Ce zici, Nanelu? Am cumpărat șifonierul. Hai, dă-mi 1.000.000 pe el și imediat îți trimit curierul. Da, bă, dă-o drept de ușa mea, dă-o drept, cu tărâmul, dă-o drept de ușă. Dă-o că te și scoate din sărite, bă, gustă ca proasta, bă, te scoate din țățin, da? Dă-i un cap în gură și termenul, dă-o. Lasă-mă bre că am nervi, mă terorizești tu. Păi, nervi și du-te la tine acasă, bă. Care este capitala Angliei? Rusia. Doamne, iartă-mă și ferește. Dacă Adam și Eva erau albi, cum au apărut negri? Cum au apărut negri? Bum! Am apărut cum apare curcubeul. Dacă prostia ar durea, scuză-mă că-ți spun, tu ar trebui să locuiești într-un depozit de pastile de cap.